Viața mea înainte de accident era una ca oricărei alte persoane. Eram o persoană foarte activă. Am practicat sport. Îmi consumam energia prin sport și încercam să fiu, nu știu, aș putea să vă spun acum cum e viața mea acum. Înainte mi se părea era o viață normală, ca oricare alta. El este Mircea Câmpeanu. A fost victima unui accident rutier care l-a lăsat fără ambele picioare. 40 de minute a durat chinul până când Mircea a fost scos din mașina făcută zob. Ceea ce am pățit nu m-a oprit din drumul meu, ne-a mărturisit Mircea, care a fost de acord să ne spună incredibila lui lecție de viață, ca să ne determine să fim cu toții niște luptători. Atunci mi s-a schimbat viața. Eu am stat puțin în comă. Până când m-am trezit la spital, am trecut pentru o etapă de recuperare, atât psihologică cât și fizică. Mi-au spus că am avut un accident de mașină. Eu nu mai țin minte ceea ce s-a întâmplat din cauza loviturii la cap și cheagurile de sânge pe care le-am avut. Am stat destul de mult în spital. Mâna asta stângă am avut-o paralizată și pe urmă am început să iau viața în piept, cu greutăți. Recuperare peste recuperare, să recuperez mâna, pentru că doctorii mi-au spus că dacă nu recuperez mâna, nu o să am șanse să mai merg niciodată, pentru că când te protezezi, ai nevoie de mâini. Și am zis, ăsta este primul punct, primul pas pe care trebuie să fac, să recuperez mâna. După un an jumate, am început să... Am recuperat mâna în totalitate. După un an jumate de recuperare, am reușit să recuperez mâna la 98% și doctorii s-au mirat. Nu se așteptau la o recuperare atât de repede și de bună. Pe urmă am încercat să îmi reiau viața, să mă duc din nou la servici. Firma la care lucram înainte, nu mai puteam să fac ceea ce făceam înainte, pentru că aveam o muncă de teren. Și am încercat să mă angajez, am fost la câteva interviuri. Într-un final am reușit să mă angajez la o firmă de telecomunicații, unde lucrez și în prezent. A fost o perioadă grea de reintegrare în colectiv, ca să spun așa. Tot timpul aveam impresia că lumea se uită la mine. Unii cu admirație, unii pur și simplu din curiozitate, alții nu știu. Și pe stradă, pentru că nu suntem educați în privința persoanelor cu dizabilități. Pe urmă, în familie, a fost foarte greu, dar am fost uniți. Am prieteni care au fost aproape lângă mine și m-au ajutat să trec peste. E foarte greu să depinzi de cineva în permanență. Karma este un câine care a stat în adăpostul Glina al celor de la Asociația A Doua Șansă. Pe măsură ce s-a început dresajul ca assistance dog pentru o persoană cu handicap locomotor, s-au demarat și etapele căutării unui stăpân. A fost ales Mircea. Ideea proiectului Hingherul cel Bun s-a născut chiar în mijlocul crizei de anul trecut legate de câinii maidanezi. S-a întâmplat o tragedie, mass media a amplificat-o, autoritățile au luat o decizie radicală, eutanasierea în masă. Și atunci, brusc, România s-a împărțit în două tabere. Erau cei care vreau să salveze maidanezii și cei care le doreau moartea. Ambele discursuri erau neconstructive, exista multă ură la mijloc. Și atunci noi, GMP Group, dresorul Cătălin Cornea și Fir Foten, am vrut să venim cu o abordare pozitivă și să transformăm toată această ură în dragoste.
Atunci am început proiectul pilot pro bono, Hingherul cel Bun, prin care am vrut să dăm un scop social maidanezilor, să îi transformăm prin dresaj în câini de asistență pentru persoanele cu dizabilități. Câini de asistență e o noțiune prea puțin cunoscută în România, însă termenul de maidanez de ajutor este unic în lume, pentru că până acum doar câini de anumite rase puteau practica această meserie. Și Karma, împreună cu Mircea, sunt primul exemplu al proiectului. Eu am avut câine, sunt iubitor de animale, dar după accident am renunțat la foarte multe lucruri. Eu, având în permanență nevoie de cineva, să am un câine, trebuia să mai am grija încă unui suflet. Nu eram sigur de avea, știam că pot să am grijă de mine. Dar după ce a fost chimie, la prima interacțiune pe care am avut-o cu Karma, a fost o chimie între noi. Am zis că, da, pot să trec peste și cred că pot să am grijă de el, dar mai mult are ea grijă de mine. Mă ajută în anumite situații. Deschide. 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 Hai, ia. Uite ce s-a blocat. Deschide. Bravo. Aport? Aport? Bravo tu. Dar chiar are potențial. Cătălina a făcut o alegere, nu știu câți câini a văzut până a ales-o pe ea, dar după ce a văzut-o și după ce au avut prima interacțiune, nici n-a mai vrut să vadă alt cățel. Mi-a făcut repede o evaluare și s-a părut că este exact ce trebuie și chiar este destul de inteligent, foarte inteligent, peste media câinilor. După ce Hingherul cel Bun a selectat-o pe Karma și a adus-o din adăpost, a adresat-o să fie un câine de asistență și următorul pas a fost să îi căutăm un stăpân, o persoană cu dizabilități care să vrea să o adopte. Și așa l-am găsit pe Mircea. Da, l-am găsit pe Mircea pe Facebook, dar surpriza mare a fost când ne-am întâlnit prima oară să aflu că de fapt noi ne știm din copilărie. Am crescut în același cartier, ne știam de când eram copii, chiar am avut activități de copii împreună, gen echipe de fotbal și așa mai departe. Și una dintre activitățile preferate în adolescența noastră erau artele marțiale, care ne-au legat de asemenea într-un mod absolut deosebit. Realitatea este că această legătură pe care am descoperit-o, ca fiind trainică de foarte mult timp, ne-a ajutat extrem de tare să ne interconectăm, să putem să lucrăm cu cățelușa împreună. În antrenamentele, bineînțeles, de familiarizare cu comenzile pe care le știe câinele, cu exercițiile pe care le face, cu practica pe care trebuie să o aibă și Mircea alături de Karma. A fost foarte ușor, tocmai din punctul acesta de vedere că ne știam de ceva timp și ne-am regăsit, să spun așa. Am început cu Cătălin sesiunea de dresaj cu Karma. Prinde foarte repede, este un câine foarte deștept. Le înțelegem foarte, foarte bine. Mă ajută pe stradă, ieșim la plimbare. Încă învață să... Fiind un câine foarte, foarte afectos, este încă distras de anumite lucruri. Dar mă ajută să ieșim la plimbare, ieșim în parc, ne jucăm. Avem ședințe de dresaj împreună. Haide, hai prin spate, așa, tragi de lăsă, prin spate și acum îi arăți. Perfect, perfect, Mircea, asta este ideea, bravo. Și învață de pe partea pe alta să se ducă, da? Ai văzut?
că se prinde? Deci, întâi îi arăți cărnița. Hai, Karma. Așa, îi arăți mâna cealaltă. Perfect, și acum o lași să vină după mână. Vină după mână. Hai, adu-o după mână. Bravo, Karma. Foarte bine. Și a făcut întoarcerea completă. Perfect. Unul dintre cele mai mari avantaje ale câinelui și ale câinelui maidanez folosit în terapia asistată de animale, este faptul că un astfel de câine nu judecă. Nu se uită la tine și vede o persoană cu dizabilități, nu se uită la tine și vede o persoană altfel, ci pur și simplu are nevoie de dragoste, să primească și să ofere dragoste și nu ai cum să rămâi insensibil în fața unui astfel de câine. În momentul în care o vedeți pe Țuca cu fața ei un pic strâmbă așa, pentru că este un câine luat dintr-un adăpost, a cărui viață la început nu a fost extraordinară, n-ai cum să nu îți apară un zâmbet, să te bucuri măcar 2 minute. E o schimbare de stare care face foarte, foarte mult. Karma mă ajută, îmi transmite din energie ei pozitivă și din flair-ul ei, îmi transmite și mie o astfel de energie. Nu știu, n-aș putea descrie în cuvinte ceea ce s-a întâmplat între noi și chimia care a avut loc. Nu știu, de când face parte din viața mea, Karma, acum n-aș putea vedea mai departe fără Karma. Deci a devenit o obișnuință să fie în permanență cu mine. Mi se pare că când nu e, tot timpul lângă mine o strig, vine imediat. Unde? Aport? Bravo! Așa, iubita. Ia, aport? Foarte bine, ai văzut? În ceea ce privește beneficiile unui câine de asistență, Karma este un exemplu foarte bun. Faptul că poate să deschidă uși, faptul că poate să fie alături de tine în momentul în care mergi pe stradă, faptul că merge alături de tine, este și un foarte bun cârlig social. În momentul în care mergi singur pe stradă, foarte rar se întâmplă să vină cineva să spună bună ziua, ce zi frumoasă, un lucru bun. În momentul în care ești cu un cățel lângă, sunt foarte mulți oameni care vin și au un motiv de interacțiune. Ce cățel frumos, vai, cum ați ajuns în situația asta? Dar ce face acest cățel pentru dumneavoastră? Se leagă conversație, se leagă legături, pentru că o persoană pe care o cunoști întâmplător pe stradă se poate dovedi un ajutor extraordinar pentru viitor. Alte persoane aflate în aceeași situație ca mine, le-aș putea transmite un sfat, un astfel de câine te-ar ajuta să treci mai ușor peste situație. Pentru te ajută atât în emoțional, afectiv, cât și fizic propriu-zis. Nu știu, Dumnezeu, dacă asta mi-a dat mie palma asta și asta e menirea mea pe pământ, asta e soarta mea, trebuie să o duc mai departe. Dumnezeu ne zice că, în Biblie zice că niciodată Dumnezeu nu dă mai mult decât putem să ducem. Deci, trebuie să mergem mai departe. Eu așa o văd situația. Ceilalți nu o văd așa. Mai ales după accident, eu am început să văd lumea cu alți ochi. Nu știu. În prisma accidentului, am început să văd, să apreciez anumite lucruri care înainte nu le apreciam, să înțeleg anumite lucruri, să le văd altfel decât foarte multe alte persoane. Câinii maidaneze au calități înnăscute de supraviețuitori. Aceste instincte care îi ajută să supraviețuiască vieții de pe stradă îi fac totodată să devină extrem de potriviți ca și câini de asistență pe lângă o persoană cu dizabilități care are anumite nevoi locomotorii sau de altă natură fizică.
Pentru că au trăit în condiții foarte dificile, câinii maidanezi sunt deosebit de adaptabili, receptivi și dezvoltă o prietenie autentică și profundă cu cei care le devin stăpâni. Ne bucurăm să avem câteva rezultate destul de importante ale proiectului. Puteți să ne urmăriți și pe pagina de Facebook Hingherul cel Bun, unde o să vedeți toate lucrurile astea. Un rezultat foarte important este că, iată, autoritățile au luat deja măsuri privind modificarea legii pentru protecția și promovarea drepturilor persoanelor cu dizabilități. Și modificarea asta constă în faptul că acum dresajul pentru astfel de câini, inclusiv maidanezi, se poate face din banii statului. Asta e un lucru foarte important și minunat. Un alt lucru frumos este că ne urmăresc pe pagini și ne susțin inițiativa oameni din 43 de țări, din toată lumea. Sunt oameni și țări în care sunt familiarizate cu conceptul de assistant dog pentru persoane cu dizabilități și care ne încurajează în fiecare zi. Și există de asemenea oameni români care ne scriu pe pagină că țara asta e mai bună datorită și acestui proiect, ceea ce e un lucru minunat. Acești câini pe care îi găsim pe stradă sau în adăposturi, pe care toată lumea îi consideră o problemă, probabil, sunt o resursă neexploatată, iar aceste exemple, precum Karma, Tibi, Tsuka, Mulan, Ricci, sunt niște exemple vii ale faptului că se pot folosi câinii maidanezi pentru a îmbunătăți viața societății românești. Am exersat mai devreme deplasarea, da? A intrat în ritmul tău. Faptul că temperamentul o ajută este un avantaj pentru noi. A intrat în ritmul deplasării tale, nu s-a mai concentrat pe nimic altceva decât pe a ține ritmul. Așa. Perfect. Și cercezi. Mână pe fund. Excelent. Foarte bine. Foarte bine. Avem 4 câini cel puțin la fel de drăguți, deștepți și frumoși ca și Karma. Și cu niște rezultate absolut spectaculoase. Ei fac terapie asistată de animale împreună cu psihologul nostru și cu dresorilor. Merg în fiecare săptămână la un centru de copii cu dizabilități și la un centru de bătrâni. Rezultatele, v-am spus, sunt absolut extraordinare. Sunt bătrâni care sunt foarte încântați, așteaptă ziua de mâine pentru că o să vină câinii, bătrâni care nu se mișcau din pat, se duc până la magazin să ia biscuiți și biscuiți pentru căței. Au început să își amintească de câinii pe care îi aveau la bloc. Deci este cumva o modalitate de socializare, o modalitate de reintegrare, o modalitate prin care oamenii aceștia se racordează la viață din nou. Psihologii de la centru și psihologul nostru urmăresc atent rezultatele și se observă evoluții foarte bune la foarte multe dintre cazuri. Până acum am avut în jur de 70 de copii care au beneficiat de serviciile acestor căței și peste 100 de bătrâni. Iar de curând am început și un proiect pentru copiii cu autism. Ia, așa, ia, Karma, hai, prin spate, perfect, așa și arăți acolo. Hai, hai, hai. Așa, și se concentrează pe tine. Și dai recompensă acolo. Foarte bine. Și astfel învață de pe o parte să se mute pe cealaltă în funcție de cum ai nevoie, în funcție de spațiul în care te afli și așa mai departe. La un moment dat o să facem niște exerciții în care ea se bagă efectiv sub cărucior la comandă. Ok? Îi dai sugestia asta verbală și ea vine frumos prin spate și se bagă și se culcă acolo. Bineînțeles că la început o să primească mai multe recompense în sensul ăsta, ok? Ia, să vedem un șez. Karma? Ia. Karma. Ia uite, Karma. Ia uite, așa. Și pune-i mâna. E, bun, bravo. Bravo, foarte bine. Ce ne mai place.
interacțiunea cu un câine sau cu un animal, pentru că este vorba despre animale în general, se face la un alt nivel. Este un nivel empatic la care comunicarea verbală și comunicarea cu un alt om ajunge mai greu. Și atunci, spre exemplu, la copiii cu dizabilități motorii, li se îmbunătățește foarte mult capacitatea motorie, deoarece trainerii le explică cum să le dea de mâncare cățeilor, cum să prindă recompensa, cum să o taie, cum să se ducă și să-i spună câinelui șezi, uite recompensa și așa mai departe. De asemenea, la copiii care au ADHD, se dezvoltă cumva focusul pe o singură activitate odată, pentru că câinele trebuie să facă ceea ce spui tu, iar ca să facă ceea ce spui tu este nevoie de foarte multă concentrare. Și atunci, în momentul în care vezi că există rezultate, în care pacientul vede că există rezultate, sunt foarte motivați să continue și atunci se bucură foarte mult în momentul în care îi văd există o îmbunătățire a stării emoționale și psihice și există și beneficii la nivel motoriu, există beneficii la nivel psihologic. Deci nu este doar o bucată mică de terapie pe care o faci într-un anumit timp și gata, acum sunt rezultate. Rezultatele vin în timp. Este un lucru de durată. Noi facem proiectul acesta din anul 2004. Anul acesta împlinim 10 ani. Și sunt copii a căror viață a fost schimbată în bine datorită existenței acestui proiect. Bine? Hai față! În final, Mircea ne-a mărturisit. M-am bucurat foarte mult că sunt în viață. I-am mulțumit lui Dumnezeu pentru că mi-a dat o a doua șansă, pentru că în ziua de azi mulți nu au această a doua șansă. S-a bucurat pentru că viața e frumoasă și trebuie trăită în orice chip. Niște exerciții afară, că în casă am făcut antrenamentul. Merg bine. Acum e o experiență nouă și pentru ea, să facă cu căței în preajmă, cu pisici în preajmă. Și am inițiat un exercițiu nou, să se dea de pe o parte pe alta căruciorului și la faza de învățare. Ne arăți nouă? Da, ia să vedem. Ia, Karma, poți să performezi cu fetele alături? Ia. Bineînțeles că ne bazăm pe recompensă. Așa, așa, foarte bine. Hai, Karma, hai pe partea asta. Așa. Eu sunt elementul de ajutor, da? Întâi atragi mâna și după aia schimbi. Așa. Perfect. Și vita. Ce ne mai place?